poate oricine. Pe mine un film m-a schimbat și mi-a dat voie să visez. Se naște o lume frumoasă. Gata? Hai că începi! Cuzin, sper să pescuiești la Peștișani cât mai mulți cinefili. Cuzin, îți doresc să ai parte de cât mai multe filme în sat și cât mai mulți spectatori la ele. Vă invit la Peștișani, la Film în Sat. Vă promit că nu o să vă pară rău și că o să vă simțiți foarte bine. Nu e așa că v-ați plictisit acasă, la oraș? Haideți afară, haideți la Film în Sat. Bine ați venit la Woodstock-ul filmului românesc. Este excepțional! E un festival foarte aparte și mă bucur că se întâmplă. Natura este superbă, locul este foarte bine ales, lumea a venit, arta cinematografică este salvată. Toma Cuzin a adus filmul la sat în Peștișani. E super! Cea mai cruntă și cea mai dureroasă foame este lipsa de cultură, este lipsa de emoție, este lipsa de imaginație, este lipsa de credință. Și dacă nu visăm măcar o dată că zburăm,
ne e frică să alergăm sau chiar să mergem. Dacă eu văd pozitiv. Cinefilii nu se fac decât la festival, așa încât asta e urarea pentru festival. Creați cinefili.